Fecioară stăpână, născătoare de Dumnezeu, cea cu dar dăruită Maică a lui Dumnezeu, prea dăruită de Domnul și prea iubită, pleacă urechea ta și auzi graiurile mele, care din buzele mele se trimit către tine, căci iată, din suflet zdrobit și din gândire smerită, la milosârdia ta am alergat. Deci nu mă trece cu vederea pe mine, cel apăsat de păcate multe. Nici nu mă lăsa să pierd în sfârșitul meu. Vindecă-mi îngreunatul meu suflet, care rău s-a zdrobit cu patimile mele cele rele și viclene, pe care vrăjmașul cel rău, prin păcatele cele iubitoare de dezmierdări zdrobindu-l, la pământ l-a călcat. Și pentru aceea, de toată rușinea sunt plin și nu îndrăznesc, nici nu cutez să cer iertare pentru păcatele mele și vindecare rănilor mele celor nevindecate de la iubitorul de oameni, Dumnezeul meu, nu mă cutez să cer, căci am întinat biserica trupului și cu poftele cele necuvincioase am pângărit-o cumplit și toate simțirile, cu faptele cele fără de lege, le-am netrebnicit și nu am drăzneală să ridic spre cer mâinile mele, pe care într-o rele lucrări le-am întinat, și să-mi deschid spre rugăciune buzele mele, pe care cu ocăririle și cu clevetirile cele asupra aproapelui meu le-am pângărit. Pentru aceasta, prea curată stăpână, la negrăite îndurările tale mă arunc eu acum, căci nu am altă nădejde sau altă scăpare. Fără numai pe tine singură, bucuria sufletului meu, dezlegarea întristării, izbăvirea robiei, îndumnezeirea muritorilor, curățitoarea și scăparea noastră, ridicarea celor căzuți, ziditoarea din nou a sufletului și a trupului meu, izbăvirea de păcatele mele, picătura de la Dumnezeu izvorătoare, inimii mele cele uscate, făcălie prea strălucitoare a sufletului meu cel întunecat, îmbrăcăminte a goliciunii mele, odihnă și încetare a suspinelor mele, prefacere a primejdilor mele, căci întru tine nădăjduiesc, întru tine mă laud, să nu îndepărtezi de la noi ocrotirea ta, ci ajută-ne și ne acoperă întotdeauna.